copii! Vă salut din nou la lecția de limba și literatura română pentru clasa a 3-a. Sunt Natalia Barbarova, profesoară de limba și literatura română pentru instituțiile cu predare în limbile minorităților naționale. Astăzi la lecție, împreună, vom cunoaște o legendă. Subiectul lecției de astăzi este legenda lăcrimioarei. Copii, voi știți cum au apărut lăcrimioarele? Dacă nu, vă îndemn să pregătiți vocabularul și, mai întâi de toate, să cunoaștem unele cuvinte noi, să le învățăm, după care vom putea citi textul nostru de astăzi. Să ne amintim de la lecțiile precedente, avem cuvântul lăcrimioară. Țineți minte, lăcrimioară este nu numai floare de primăvară, dar și lacrimi mici care curg din ochi atunci când plângem. Să ne amintim, la lecțiile precedente am descris lăcrimioarele. Mai țineți minte? Să repetăm. Am ales lăcrimioara. Ea are flori mici, albe și gingașe. Lăcrimioarele sunt mirositoare și frumoase. Mie îmi plac lăcrimioarele. Îi voi aduce mamei un buchet de lăcrimioare. Acum vom vedea și vom învăța unele cuvinte noi. Acesta este un castel. Castelul acesta este din basme, din povești. Înseamnă foarte frumos, magic. Ținutul este pământul din jurul castelului. Rețineți aceste cuvinte, copii. Castel, din basme, ținut. În continuare, să vedem. Aceasta este o zână. Ea este zâna cea bună. Zâna poate transforma obiectele sau, uneori, chiar și însușirile oamenilor. Ea îi poate transforma din bun în răi sau dimpotrivă, din răi în bun. La fel, zâna aduce daruri, cadouri. Acesta este un dar. Cadou. A transforma, zâna. Rețineți aceste cuvinte. De obicei, zâna aduce în dar cumințenie și înțelepciune. Aceasta este o fetiță. Ea este cu minte. Cumințenie este însușirea acestei fetițe. Aceștia sunt niște bunei. Buneii știu multe. Ei sunt înțelepți. Ei au înțelepciune. Aceasta este o fetiță care este bolnavă. Mama ține foarte mult la ea. Ea o iubește. Ea o îngrijește. Fetița suferă de o boală nemiloasă. Înseamnă boală greu de vindecat. Boală incurabilă. Rețineți aceste cuvinte. Boală nemiloasă ține foarte mult. În continuare, copii, citim legenda, ascultați cu atenție, audiere plăcută. Legenda spune
că trăiau cândva în mijlocul unui castel din basme doi copii de rege, un băiat și o fată. La naștere, cei doi copii au primit de la zâna cea bună cele mai minunate daruri: frumusețe, înțelepciune, cumințenie. Cei doi copii au crescut împreună și își petreceau majoritatea timpului la fel împreună, jucându-se în grădinile pline de flori ale palatului. Din nefericire, însă, când copiii au ajuns la vârsta de 10 ani, o boală nemiloasă a cuprins ținutul în care locuiau și întregul lor regat a fost cuprins de jale. Printre cei atinși de boală era și fata regelui, care a murit. Băiatul regelui, care ținea foarte mult la sora lui, a început atunci să plângă și nu s-a mai putut opri. Atunci, lacrimile sale s-au transformat în niște flori albe, micuțe, care s-au așternut peste toate câmpiile și grădinile unde se jucau până atunci cei doi prinți. Prințul a fugit de la castel și s-a ascuns de lume pentru a nu fi văzut de ceilalți că își plânge sora. Florile născute din lacrimile sale au căpătat numele de lăcrimioară. Astfel a apărut această floare minunată, lăcrimioară, care bucură ochii până în ziua de astăzi. Copii, v-a plăcut legenda noastră? Ce sentimente ați trăit când ați audiat melodia și textul împreună? Încercați să povestiți apropiaților despre sentimentele voastre și despre gândurile care au apărut în timpul lecturii. În continuare, am să vă rog pe voi să recitiți această legendă și să selectați din text propozițiile în care se spune despre locuitorii castelului, despre locul îndrăgit al copiilor, despre nenorocirea ținutului și despre lacrimile băiatului. Citiți cu atenție textul și găsiți propozițiile date. Să verificăm. Legenda spune că trăiau cândva în mijlocul unui castel din basme doi copii de rege, un băiat și o fată. Acesta este locul unde trăiau acești doi copii. În continuare, cei doi copii au crescut împreună și își petreceau majoritatea timpului împreună, jucându-se în grădini pline de flori ale palatului. Acestea sunt propozițiile în care se spune cum își petreceau și unde își petreceau timpul copiii. Din nefericire însă, când copiii au ajuns la vârsta de 10 ani, o boală nemiloasă a cuprins ținutul,
în care locuia și întregul lor regat a fost cuprins de jale. Aceasta e propoziția în care se spune despre nenorocirea de care a fost cuprinsă întregul regat. Atunci lacrimile s-au transformat în niște flori albe, micuțe, care s-au așternut peste toate câmpiile și grădinile unde se jucau până atunci cei doi prinți. Aceasta este propoziția în care se spune ce s-a întâmplat cu lacrimile băiatului. În continuare, vă propun să răspundeți la întrebări. Unde trăiau cei doi copii? Găsiți răspunsul în text și răspundeți. Copiii trăiau într-un castel. Următoarea întrebare: cine le-a adus daruri la naștere? Cred că țineți minte, zâna cea bună le-a adus daruri la naștere. La ce vârstă fetița s-a îmbolnăvit? Nu cred că ați uitat. Fetița s-a îmbolnăvit la vârsta de 10 ani. Ce făcea băiatul? Băiatul a început să plângă și nu s-a mai putut opri. În ce s-au transformat lacrimile băiatului? Lacrimile băiatului s-au transformat în flori albe și micuțe. Eu sunt sigură că v-a reușit și ați fost atenți și vă îndemn să alegeți emoticonul care se potrivește mai bine cum ați realizat sarcina de astăzi. Alegeți emoticonul. V-a reușit totul? Ați avut unele greșeli sau ați avut mai multe greșeli? La fel vă îndemn să povestiți această legendă prietenilor, apropiaților și sper să aibă și ei niște impresii frumoase despre această legendă. La fel, am să vă rog să alegeți o floare de primăvară și să încercați să alcătuiți și voi o legendă. Cred că doriți să fiți și voi autorul unei legende. Această legendă încercați să o prezentați celor apropiați. Aflați ce părere au despre legenda voastră. Eu sunt sigură că veți reuși, fiindcă sunteți niște copii creativi. Lecția de astăzi să încheiem cu totalurile lecției. Astăzi am repetat informația cunoscută, am învățat lexicul nou, am citit o legendă și am audiat o melodie. Vă propun să plecați de la lecția de astăzi cu o floare. Sunteți fericit, mulțumit sau trist la sfârșitul lecției de astăzi? Alegeți dispoziția care se potrivește. Eu presupun că ați ales prima floare, fiindcă astăzi ați învățat multe lucruri interesante și frumoase. Eu vă doresc succes în continuare și o zi frumoasă. La revedere!